Bună, dragii mei! Astăzi vom pregăti prăjitura diplomat. O prăjitură delicioasă și ușor de preparat, cu un blat fin de pandișpan și o cremă diplomat cu multe fructe. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare. Pentru blat avem nevoie de 6 ouă de mărime L, 200 de grame de zahăr, 200 de grame de făină, puțină sare, 2 linguri de ulei și o linguriță de extract de vanilie. Pentru început vom bate ouăle cu un praf de sare până când se deschid la culoare și vor crește de aproximativ 3 ori în volum. Cu cât vom bate ouăle mai mult, cu atât blatul va fi mai pufos și mai înalt. Acum vom adăuga zahărul în 2-3 tranșe și continuăm să mixăm la viteză mare încă 5 minute. După aproximativ 20 de minute de mixare, am obținut consistența dorită. Acum este momentul să renunțăm la mixer. Adăugăm făina cernută în 2-3 tranșe și amestecăm cu o paletă cu mișcări ample de sus în jos. Tot acum vom adăuga uleiul și extractul de vanilie și continuăm să amestecăm până când vom obține o compoziție omogenă. Turnăm compoziția în tava tapetată cu hârtie de copt, apoi o nivelăm cu o spatulă și dăm tava de 2-3 ori de masă. Băgăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade cu ventilație pentru aproximativ 25 de minute sau până când trece testul scobitorii. Scoatem blatul din tavă și îl lăsăm să se răcească complet pe un grătar. Ca să-l tăiați mai ușor, vă recomand să pregătiți blatul cu o zi înainte de a pregăti prăjitura diplomat. Înlăturăm partea de deasupra și împărțim blatul în 3 părți egale. Ca să ne fie mai ușor când îl tăiem, prima dată îl vom marca pe margine cu cuțitul. După ce am tăiat blatul, trecem la pregătirea cremei. Pentru cremă avem nevoie de 5 ouă de mărime L, 600 de grame de smântână pentru frișcă foarte rece, 3 plicuri de zahăr vanilat, 200 de grame de zahăr, 30 de grame de foi de gelatină, un praf de sare, 500 de grame de mix de fructe din compot, scurse bine de suc, 100 de grame de zmeură proaspătă și 100 de grame de afine. Sucul de la compot îl vom rezerva pentru că îl vom folosi la însiroparea blaturilor. Pentru început vom pune smântâna pentru frișcă într-un castronel și o vom bate cu ajutorul unui robot de bucătărie până când se va întări. Dăm frișca la frigider până în momentul în care o vom folosi și trecem la următorul pas. Punem într-un castron metalic ouăle, zahărul vanilat și puțină sare și le batem pentru câteva minute cu un mixer sau cu un tel. Așezăm castronul pe un alt vas la baie-marie și gătim crema până când va ajunge la 75 de grade, amestecând continuu ca să nu se coaguleze ouăle. Când a început să se îngroașe, dăm castronelul de pe baia de aburi și se lasă la răcorit. Între timp, hidratăm gelatina în apă foarte rece pentru aproximativ 5 minute. După ce hidratăm gelatina, o stoarcem bine cu mâna și o adăugăm în crema caldă. Încorporăm gelatina hidratată în compoziția călduță și o omogenizăm. În cazul în care simțiți că nu s-a topit total, mai puneți castronelul pe baia de aburi pentru câteva secunde și amestecați. Lăsăm crema la răcorit până ajunge la temperatura camerei, amestecând în ea din când în când. După aproximativ 30 de minute, crema diplomat a ajuns la temperatura camerei și o voi transfera într-un castron mai mare. Adăugăm treptat frișca bătută în compoziția de gălbenușuri și omogenizăm. Adăugăm și fructele scurse bine de suc și omogenizăm. Afinele și zmeura nu le voi pune acum ca să nu se sfărâme și să coloreze crema. Pregătim forma detașabilă în care vom monta prăjitura și așezăm primul blat.
Însiropăm blatul cu 1/3 din sucul de la fructe, apoi turnăm jumătate din cremă. Nivelăm cu o spatulă și punem deasupra afinele și zmeura proaspătă. Punem cel de-al doilea blat și presăm încet, astfel încât să facă priză cu crema. Însiropăm blatul și punem și cealaltă jumătate de cremă. Nivelăm cu o spatulă și punem deasupra fructele rămase. Punem cel de-al treilea blat deasupra și presăm din nou ca să facă priză cu crema. Însiropăm și cel de-al treilea blat, acoperim forma cu folie alimentară și dăm prăjitura la frigider pentru minim 4 ore. Ideal este să o lăsăm peste noapte. Pentru a orna prăjitura avem nevoie de 350 de ml de smântână pentru frișcă cu 36% grăsime și 3-4 linguri de zahăr pudră. Smântâna trebuie să fie foarte rece, să fie abia scoasă de la frigider. Scoatem prăjitura de la frigider și după ce înlăturăm folia și inelul, o decorăm după preferință cu frișcă și fructe proaspete. Eu am folosit pentru decor câteva coacăze roșii. Porționăm prăjitura și o decorăm cu frișcă. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag!